Ok, salutare toată lumea, eu sunt Ștefan și în tutorialul de astăzi vă voi prezenta cum să vă puneți texture pack. Eu o să pun de PvP. Ok, intrăm pe Google. Scriem texture pack. Eu o să precizez și versiunea 1.8.9 și eu o să vreau să-mi pun de PvP. Bun. Intrăm aici. Și de aici vă alegeți ce texture pack vreți voi. Eu o să-mi aleg imediat. Ok. Uite, de exemplu, aceasta. Să vedem pentru ce versiune este. Trebuie să scrie pentru ce versiune este. Așteptăm. Bun. Este pentru 1.8.9 și 1.16. Este perfectă. Am intrat pe ea. Mergem mai în jos. Deci ne arată aici. Și așa eu o să vreau aceasta 1.8. Pentru că pentru 1.8 joc eu. Dăm aici. O instalăm. Să se încarce. Bun. O instalăm. După aceasta putem închide această pagină și așteptăm aici până se instalează. Ok, după ce s-a instalat, dăm aici, uite așa, punem deoparte aceasta și aceasta o aducem, uite aici, uite aici, în desktop. Ok, după ce am adus aici, putem închide pagina asta, pornim launcher-ul, uite așa, iar răspunde să se încarce. Ok, s-a încărcat. Dăm aici pe folderul acesta. Ok, se încarcă. Dăm aici pe Resource Packs. Dăm pe el. Și după tragem folderul ăsta aici. Bun. După am închis și după putem intra pe Minecraft și o să avem. Ok, deci cam de atât a fost cu acest tutorial. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, să vă abonați. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!